Da, în Măcin. Numai, noi întoarcem la sensul giratoriu aici. Întoarcem. Mă filmează, lasă-mă filmeze. Fă reportaj, băiete. Ah, Digi24. Fă reportaj, băiete, mă vezi la Alea nu era pe Digi24. registrare. Poți să te mai învârți de vreo 4 ori în sensul N-are ăsta, că să ca să învârte intri... ei. Mă învârt, pac, bip, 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 salut! Salut, Ei, face Digi24, reportaj. Digi24! Ia, făcut din mână. Păi, Așa da, să fii în teren, nu să iei la alții. Sondaj? Nu, continuare de cultură generală, culturii. Vezi dacă știi român. Tot sondaj. Făceau astea în zona la mine, la profesională, atunci eram în general. M-am ferit de ei. gata, v-am dus și pe pod. Ne și întoarcem. Partea asta pare mai mare decât acolo. Nu, e la fel. De aia ce au făcut în stânga acolo? S-au blocat? Uite, vezi, are pe dreapta, pe acolo. Vezi? Pietonal. Și bicicliști și de toate. Mergem încet așa, ca să-l admirăm. Să-l admirăm. E plaja unde făceam noi acum. Aia, acolo unde Da, mergeam la unde plajă. mergeam noi bine. Da, Și dormea frumos Iulia podul ăla la de mare. acolo. Ha? Vede frumos. Nu mai e voie cu mașina acolo. Au Mai e? băgat bariere, au interzis. Poate Te-a fi, prins, îți dă da, amendă. asta este, da. O să amenajeze ceva, sigur. Are vedere bună, are de ce. Este o locuință acolo, n-ai ce faci la locuință? Este restaurant acolo. Și cum intri acolo? Nu trebuie să intri? Da, păi da, n-are, până la restaurant e drum, dar după restaurant nu mai. Un loc avea și oamenii, să aparține cuiva pământul ăsta. Nu aparține nimănui, frate. Leagă câte o bucățică,